Doctora afirmă că este ora 20 și ea este plătită la oră și nu este angajată spitalului. Refuză să vadă pacientul. Este observația notată în rubrica de consult cardiologic de către medicul din urgențe pe ofișa unei paciente de 73 de ani. În realitate, susține conducerea spitalului de urgență din Ploiești, într-un final bolnava a fost consultată de către un specialist. Ceea ce afirmă un coleg într-o foaie despre alt coleg este opinia sa. Acum noi suntem într-o anchetă internă să vedem care e adevărul. Ai o problemă, un coleg refuză nemotivat un caz. Discută ierarhic. Ai șef de gardă, ai șef de UPU. Sună-mă pe mine. Încercăm să mediem și să găsim o soluție. Sunt zile în care anumite gărzi nu pot fi asigurate de către medici, pentru că este o lipsă majoră în schema de personal. Uneori aceștia vin și de acasă pentru a consulta anumite cazuri. Si un medic cu foarte multe consultații, foarte multe ore, îi creez cât se poate de clar condiția de a greși. Deci, evident, omul ăla este epuizat și s-ar putea să greșească. Așa s-a întâmplat și în cazul medicului, la rubrica unde specialistul din UPU a notat ad literam ceea ce a fost transmis prin telefon. Cardiologul stătuse în unitatea medicală peste 12 ore după o noapte de gardă istovitoare, susțin reprezentanții conducerii. Chiar dacă nu am avut în permanență gardă de cardiologie, întotdeauna urgențele majore au fost preluate și văzute prioritar. Când s-a impus o intervenție rapidă, am avut întotdeauna sprijinul medicului șef de secție, care este și angiografist și de fiecare dată a venit de acasă. În secția de cardiologie, care pune cele mai multe probleme în schema de personal, lucrează în prezent 3 medici angajați și 2 colaboratori, dintr-un total de 15, câți ar trebui să existe. Încercăm să acoperim cât mai mult programul de pe cardiologie. Este adevărat, nu este acoperit întru totul și lucrul ăsta ne doare, în primul rând, pe cei care lucrăm aici și cu ajutorul celor din serviciu UPU avem în baza protocolelor reactualizate modificarea astfel încât să funcționăm și să nu oprim activitatea pe secția de cardiologie. Adică șeful secției cardio este chemat și noaptea de acasă, ori din libere când se prezintă în urgențe cazuri mai grave. Mulți specialiști aleg să lucreze în mediul privat. Posibilitatea alegerii a merge într-un mediu mai puțin stresant, mai probabil mai bine plătit, și anume în mediul privat, care posibilitatea există pentru anumite specialități mai atractive, da, cardiologie, neurologie, de fapt secțiile care au rămas descoperite și nu numai la noi în spital. Am scos la concurs și urmează să apară pe noua metodologie a Ministerului Sănătății postul de medici cardiologi, atât pentru secție cât și pentru laboratorul de cardiologie intervențională și pentru terapie intensivă coronarie. La fel la neurologie. La neurologie s-au și interesat 2 colegi și sperăm cât mai repede să ne ajute și UMF-ul Carol Davila prin comisiile de examen. Ce să facem dacă e lipsă? Greu. Foarte greu, mamă, foarte greu. Omul se duce unde e mai bine, unde e mai ea și atâta tot. Dacă ăsta la stat ar plăti, n-am vrut noi democrație. Am vrut, nu? Eu locuiesc în Anglia de 8 ani și nu se compară. Aici sunt oameni care vin și, de exemplu, au nevoie de cardiologie și nu găsesc. Că nu poate, sunt, că nu sunt medici, da, lipsă. Lipsă totală de personal, să zicem. Cum vi se pare? Greu? Greu, foarte greu. Deși au mai fost făcute angajări, lipsa de specialiști este și în secțiile de neurologie, boli interne, chirurgie vasculară, urologie, nefrologie și hematologie.